Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să avem un vlog un pic mai interesant. O să mergem la București și încercăm să vedem ce nebunii putem să facem pe acolo. Acum o să îi dăm un cold start la BMW. Să o scoatem din viteză. Așa. Deschidem geamurile. Nu știu dacă ați văzut, dar ieri ce puțin a fost haos la Brașov și uitați și ei pe mașina mea, că au fost foarte multe inundații. E graie rău. Foarte, foarte agresiv arată mașina așa, un pic jegoasă. Îi dăm spre București, e ora 5:22, mă rog, trebuie să mergem un pic mai departe de București, că mergem la Alina. Da, mult ce am mers și a început ploaia, mă rog, acum nu mai plouă așa tare, că până am apucat eu să deschid camera am mai mers, dar începuse tare. Acum suntem aproape de Predial. Am aici și Waze-ul. Și da, mergem pe ploaie acum. But it's no problem, no problem. Bineînțeles că de aglomerația de la Bușteni nu o să scăpăm absolut niciodată, probabil cu centura când o să o facă, dar de fapt aia e mai încolo. Dar nu cred că o să se rezolve vreodată traficul prin Bușteni și cred că aproape mereu aici va fi aglomerație. Bine, acum nu mai e atât de rău, am stat deja vreo jumătate de oră, m-am plictisit. Era fix cum ieșai din Azuga, deja era aglomerat. Nu, pardon, cum să intri în Azuga era aglomerat. Deci vă dați seama. Hai că s-a băgat motorina aici, am spart banii. 250 de lei, mai aveam cam până pe aici un sfert de rezervor. Am băgat 250 de lei și avem 820 range. Dar s-ar putea să mai crească sau să mai scadă, acum să vedem un pic în funcție de cum conduc. Dar dacă pun full-ul, am avut cel mai mult vreo 1200 și ceva range. Deci efectiv insane. Da, acum suntem pe la Comarnic. Mai avem în jur de oră 50 până la Alina. Acum intrăm pe centura de la Ploiești și am mai făcut vreo 30-40 de km de atunci. Și uitați, mi-a crescut range-ul mult, de la 914 acum. Tot crește. Deci v-am zis, cu full-ul am vreo 1200 range, mi se pare insane. Hai că ne apropiem, suntem acum pe centura Bucureștiului, cam pe la jumătate. Mai avem aici range 857, a ajuns până undeva pe la 930. Avem și apusul. Mai avem cam 35 de minute, să zicem, și ajungem. Și nu mai pot să obosi rău că e 8 și 12, acum ajung pe la 8:50. Adică mă rog, ora 8 din seara. Eu sunt treaz de pe la 7, am dormit și vreo 6 ore, am și muncit până pe la 4:30, după aia am stat să mănânc și după aia am plecat direct la drum, 3 ore. Un pic obositor, dar merită. Yeah, am ajuns în sfârșit, mai avem 5 minute și ajungem la Alinuța. Foarte frumos aici, foarte frumos. I-am luat și un trandafiruț. Că na, gestul și se bucură. Și bă, deci în ultimele 15-20 de minute deci am dat de cei mai buni șoferi în trafic. Și m-au făcut cu nervii, dar sunt ok. Ia, vedeți, să vă arăt aici tranziție.
Noroc cu ploaia că s-a mai curățat un pic. POV. Uitați ce... Mamă, trebuie să fac neapărat duș, că nici părul nu stă bine. Ce frumos e aici. Liniște și pace. Hai că a început ziua. Avem aici boliduri. Asta este mașina lui Alina. Acolo avem și noi mașina noastră. Și mergem acum să ne întâlnim cu Edi, care și Edi are un E82. Dar el e mai șmecher pentru... Mamă, mi-a intrat un muscă în ochi. Pentru că el are E82 123D. Și de asta este mai șmecher. Uitați aici și mașina mea, am băgat-o direct în copac. Că atâta s-a putut. E cam jegoasă, dar poate o și spălăm astăzi. Aici am șansă, așa. Iată-la. Parcată profesionește. Mai nou, așa se pornește mașina. Am intrat pe acolo prin dreapta. Stai că nu pot să o scot pe neutru. Că am zis să nu mai deschid pe aici ușa, că e complicat, că n-am spațiu, e și copacul. Și mi-e place să mă mai complic așa. Acum așteptăm să vină și Alina și mergem. Hai că am ajuns acum aici în Cosmopolis. Și ia uitați, a venit și Edi cu E82-ul. Și hai să vă arăt ceva interesant. Ia, țin un pic sucul, te rog. Iată-la. Ia, vină să ne iei reacție aici la cauciuc. Să ne iei aici reacție la cauciuc. Astea? Mai merg 3 sezoane. 3 sezoane. 3 sezoane. Minim. E minim 3 sezoane. Dacă a aprobat, e bine. Pic jegoase mașinile. Dar merge. Nu jegoase, așa poate lumina. Da. Aici avem E82 123D. Arăta partea care are daună, lasă. Ia, aici are dauna, a zis Edi. E deschisă? E închisă. Ia, stai să ne deschidă un pic. De ce? Eu nu știu să editez așa bine. Nu știu să durez. Interiorul aici șmecher. Avem și navigația asta faină, ca la E92. Da. Arată bine, hai să mergem. Poate găsim și noi vreun YouTuber ceva cu zoom. Da, hai că ne-am întâlnit acum cu câțiva colegi de-a lui Zbâr și a filmat Edi în TikTok cu ei. O să-l vedeți pe TikTok la mine. Da, ori pe TikTok la el, ori pe YouTube la el, că că face și el vlog și să mergeți să vă uitați acolo. Da. Hai că pornesc acum căluții putere, dar lăsăm mai întâi pe Edi să o pornească. Și acum pornim și noi. Mergem la ceva de asta de mașinuțe de-astea cu telecomandă să vedem un pic, că e ceva turneu. Dar mă sparge soarele ăsta, nu văd nimic de el.
Acum Edi o să plece căsica, eu o să mai stau aici la București încă o zi. Am terminat și acest vlog, am fost aici la băieții ăștia cu această hală, sau nu știu exact cum se zice, pentru mașinuțele astea de drifturi RC, de la Traxa sau mă rog. Am și mâncat, am și primit ceva de pup acolo, a fost super mișto. Aici să trebuiască să o iei așa să întorci. Păi pot să fac și în fața. Păi da, dar nu ai obligatoriu. N-am. No, bine. Deci ne vedem în următorul episod. Sper că v-a plăcut și să lăsați și voi acolo un like, un comentariu cu ce simțiți. Pa, pa, seară faină.